două săptămâni stăruie în inima mea un verset. M-ați auzit citindu-l de câteva ori de-a lungul acestei vremi și aș vrea să-l spunem împreună. Îl găsiți în Luca, capitolul 2, versetul 11. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor care este Hristos Domnul. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor care este Hristos Domnul. Pe când erau ei acolo, în Betlehem, s-a împlinit vremea în care trebuia să nască Maria și a născut pe fiul ei, cel întâi născut, l-a înfășat în scutece, l-a culcat într-o iestle, pentru că în casa de poposire nu era loc pentru ei. Reflectorul se mută pe o altă imagine, din versetul 8. În ținutul acela erau niște păstori care străjuiau afară în câmp și făceau de strajă în noaptea împrejurul turmei lor. Și iată că un înger al Domnului s-a înfățișat înaintea lor și slava Domnului a strălucit împrejurul lor. Ei s-au înfricoșat foarte tare, dar îngerul le-a zis: nu vă temeți, vă duc o veste bună, care va fi o mare bucurie pentru tot norodul. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor, care este Hristos Domnul. Au trecut 33 de ani și jumătate. Domnul Iisus, cel născut în iestle, a fost răstignit, apoi a înviat a treia zi, s-a înălțat la cer, dar înainte de înălțarea sa la cer, le-a dat un mandat ucenicilor. Veți primi o putere când se va pogori Duhul Sfânt și veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeia, în Samaria și până la marginile pământului. Și au pornit să vestească Evanghelia și într-o zi, doi dintre ucenicii săi se suie la templu, acolo se adunau oameni, era vreme de povestit cu ei imediat în ceasul rugăciunii sau după, și un olog îi aștepta în poartă. Petru i-a zis: aur și argint n-am, dar ce avem îți dăm. În numele lui Iisus Hristos, ridică-te și umblă. Și orogul acela a sărit în picioare, vă imaginați, toată lumea îl cunoștea, s-a făcut zarvă mare, s-a adunat în jurul ucenicilor. Petru a început să le vorbească până când garda templului i-a luat și aruncat în temniță. A doua zi au fost așezați înaintea mai marilor norodului și li s-a cerut socoteală. I-au întrebat: în numele cui și cu ce putere ați făcut lucrul acesta? Ascultați răspunsul lui Petru. Să știți toți și să știe tot norodul lui Israel că omul acesta se înfățișează înaintea voastră de plin sănătos în numele lui Iisus Hristos, pe care voi l-ați răstignit, dar pe care Dumnezeu l-a înviat din morți. El este piatra lepădată de voi, zidarii, care a ajuns să fie pusă în capul unghiului clădirii. Și versetul 12 vine și face o afirmație absolut capitală. Dacă îi vorba de mântuire, există un singur mântuitor. Pot exista o mulțime de religii, dar există un singur mântuitor. Și Petru spune: în nimeni altul nu este mântuire, căci nu este sub cer niciun alt nume dat oamenilor în care trebuie să fie mântuiți. Dacă este adevărat lucrul acesta, imaginați-vă cât de important a fost seara de Crăciun. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut singurul mântuitor pentru întreaga omenire. Întrebarea pe care ne-o punem probabil: de ce doar întrupatul Fiul al lui Dumnezeu putea să mântuiască? Spuneam în serile trecute că din cele mai vechi timpuri oamenii au tânjit după Dumnezeu, după o relație cu divinitatea. Și de aceea și-au făurit și-au construit tot felul de religii. Majoritatea lor pleacă de jos în sus. Sunt doar câteva care coboară de sus în jos. Și religia creștină este una dintre ele, alături de mahomedanism. Și de aceea, probabil, confruntarea va fi între cele două religii. Din cele mai vechi timpuri, oamenii au știut că dacă vrei să te apropii de divinitate, ai nevoie de mijlocirea templelor, jertfelor și preoților. Dar în același timp, istoria ne învață că indiferent câte jertfe am aduce, câți preoți am unge, câte temple am construi, nu ne putem liniști nici cugetele noastre, nu putem împăca nici cugetul lui Dumnezeu. Și de aceea nimic din tot ce am construit noi nu ne poate mântui. Întrupatul Fiul al lui Dumnezeu este mântuitorul, pentru că El este jertfă desăvârșită și mare preot desăvârșit în templu ceresc.
observați, mântuirea noastră nu putea fi mijlocită aici pe pământ, indiferent câte catedrale am face, câte sute de ani ar trece ca să le construim. Mântuirea noastră trebuie mijlocită în prezența lui Dumnezeu, în templul ceresc, de un alt mare preot și de o alt fel de jertfă. În Evrei, capitolul 10, primele 7 versete, citim: în adevăr, legea este cadrul pe care Dumnezeu l-a hotărât în Vechiul Testament ca omul să se apropie de el. Legea care este umbra bunurilor viitoare, nu înfățișarea adevărată a lucrurilor, nu poate niciodată, prin aceleași jertfe care se aduc neîncetat în fiecare an, să facă desăvârșiți pe cei ce se apropie. Legea, dragii mei, sau tot ceea ce am putea aduna aici, toate religiile, punând deasupra lor, în fața lor, religia lui Israel, religia revelată din ceruri, este umbra bunurilor viitoare, nu înfățișarea adevărată a lucrurilor. Umbra unui câine nu te poate mușca, nu-ți poate face nimic rău, dar nici umbra adevăratelor lucruri nu te poate mântui. Și asta a fost problema tuturor religiilor. Legea, cadrul acesta al apropierii de Dumnezeu, cuprindea câteva lucruri. Degetele de la o mână mi-ajut ca să țin minte. În primul rând, era nevoie de un templu, era vorba de templul din Ierusalim. Era nevoie de un garant al legământului, care era marele preot. Era nevoie de o jertfă de curmate pe care el o aducea și dimineața și seara, în fiecare zi, ca să asigure prezența lui Dumnezeu în mijlocul poporului. Erau nevoie de legile curățirilor și de sărbătorile lui Israel, în care omul lăsa ale lui ca să se apropie de Dumnezeu. Dar legea, cu toate acestea, era doar umbra bunurilor viitoare. Dacă ne întoarcem la momentul construirii cortului întâlnirii, Dumnezeu l-a invitat pe Moise pe munte și i-a arătat ceva în ceruri. I-a arătat un templu ceresc. Moise a luat aceste adevăruri, a coborât de pe munte și a zidit cortul întâlnirii. Mai târziu, Solomon a zidit templul. Dar tot ce ținea de cortul întâlnirii și de la templu, autorul evreilor numește umbra bunurilor viitoare. Era practic un intermezzo până la venirea adevăratelor lucruri, până la venirea trupului care a aruncat umbra pe pământ. Ascultați ce spune versetul nostru: legea nu poate niciodată, prin aceleași jertfe. Jertfe erau necesare, poruncite de Dumnezeu, dar ele au fost destinate doar ca o așteptare, ca un preludiu la jertfa care trebuia să vină. Prin aceleași jertfe care se aduc în fiecare zi, se facă desăvârșit pe cei ce se apropie. Atunci când Dumnezeu a instituit sistemul jertfelor, a chemat pe Moise din cortul întâlnirii și i-a zis: vorbește copiilor lui Israel și spune-le, când cineva dintre voi va aduce un dar Domnului, să-l aducă din vită, fie din ciriadă, fie din turmă. Dacă darul lui va fi o ardere de tot din ciriadă, să-l aducă de parte bărbătească, fără cusur, să-l aducă la ușa cortului întâlnirii, înaintea Domnului, ca să fie plăcut Domnului. Dar aș vrea să urmăriți ce urmează. Venea omul cu jertfa, spune textul, să-și pună mâna pe capul dobitocului, care arde de tot, și va fi primit de Domnul ca să facă ispășire pentru el. Foarte interesant, în momentul acela, omul se transfera în dobitoc, dobitocul prelua toate păcatele omului și dobitocul ispășea, murea pentru mine. Ce senzație să ai, să pui mâna pe capul cuiva, a ceva, în care să te transferi și tu să te întorci acasă iertat pentru că dobitocul acela sau jertfa a murit în locul tău. Știți care era problema? Eu eram păcătosul, iar cel care murea în locul meu era un simplu animal. Ori tranzacția era necinstită înaintea lui Dumnezeu. Valoarea unui om nu poate fi comparată cu valoarea unui bou sau cu valoarea unei turme sau unui cirez întregi. Noi, oamenii, am fost creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. În conștiința lui, omul din toate timpurile a știut lucrul acesta, chiar dacă vorbim de religiile păgâne. Vă întreb, cum s-a întâmplat ca în religiile păgâne oamenii, nesiguri, nemulțumiți, probabil de nemulțumirea divinității, să pluseze mereu valoarea jertfelor, până când au ajuns să-și treacă copiii prin foc, să jertfească oamenii? Problema asta n-a rezolvat situația lor.
a agravat-o, pentru că în locul unui om păcătos a fost dat la moarte un alt om păcătos, dar care nu era vinovat de păcatele celui pe care îl substituia. Cu alte cuvinte, lucrurile erau și mai grave înaintea lui Dumnezeu. Recitesc textul, legea nu poate niciodată prin aceleași jertfe care se aduc neîncetat în fiecare zi să facă desăvârșiți pe cei ce se apropie. Altfel n-ar fi încetat ele să fie aduse, dacă cei ce le aduceau fiind curățiți odată, n-ar mai fi trebuit să aibă cunoștință de păcate. Dar aducerea mintea păcatelor este înnoită din an în an, în tocmai sau tocmai prin aceste jertfe, căci este cu neputință ca sângele taurilor și țapilor să șteargă păcatele. Deci legea nu poate niciodată prin aceleași jertfe să facă desăvârșiți pe cei ce se apropie de Dumnezeu. Să o pun în termeni foarte simpli, a fi desăvârșit înseamnă a fi fără cazier. Poate că dacă n-ai unul, nu știi despre ce e vorba, nici eu, a trebuit să iau dicționarul să mă uit să vedem ce este un cazier, pentru că nu l-am. Cazierul este, într-un fel, lista care cuprinde totalitatea datelor adunate de justiție referitor la antecedentele judiciare ale unui individ. Cu alte cuvinte, toate greșelile, toate păcatele pe lista aceea. Deci a fi desăvârșit înseamnă a avea o listă, a veni cu ea la Dumnezeu și a fi absolut curată. Să n-ai niciun gând rău, nicio vorbă rea, să n-ai niciun păcat de niciun fel. Și textul nostru spune, legea nu putea niciodată prin aceleași jertfe să facă desăvârșit, să prezinte pe cineva curat, neprihănit înaintea lui Dumnezeu. Și de aceea omul n-avea ce căuta în prezența lui Dumnezeu. Toți au păcătuit, spune Pavel în Evrei, sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu, toți suntem cu cazier. Iar Iacov spune, cine păzește toată legea, dar greșește într-o singură poruncă, se face vinovat de toate. Căci cel ce a zis să nu prea curvești, a zis și să nu furi. Tu poate zici, eu nu-s curvar, dar ești un hoț, ești un mincinos. Dragii mei, același Dumnezeu este jignit și de aceea toată legea este împotriva ta, ești vinovat înaintea Lui. Cu alte cuvinte, toți avem un cazier înaintea lui Dumnezeu, iar un Dumnezeu drept este obligat să ne pedepsească. Putem zidi temple, putem angaja preoți, putem aduce jertfe, putem avea ce religie am dorit, dragii mei. Nicio religie nu poate să-l facă pe om desăvârșit. Nu-i poate curăți, șterge păcatele, curăți lista respectivă. În Vechiul Testament, închinătorul, cel care era serios cu Dumnezeu, deși pleca acasă iertat, rămânea totuși cu toată situația neîncheiată, nerezolvată. Și de aceea spune că legea, cu tot ce cuprinde ea, nu poate să-l facă desăvârșit pe cel care se apropie de Dumnezeu. Știți de ce? Pentru că este cu neputință ca sângele taurilor și țapilor să șteargă păcatele. Ce făcea totuși legea pentru cel credincios, cel care se ținea de rânduielile pe care Dumnezeu le-a dat? Veniți cu mine la altar. De o parte era preotul, mijlocitorul, de cealaltă parte era închinătorul. Închinătorul venea cu jertfa și punea mâna pe capul dobitocului și textul spune și va fi primit de Dumnezeu ca să facă ispășire pentru el. Deci prin punerea mâinii se transfera în dobitocul respectiv și toate păcatele lui prin sângele dobitocului ajungeau pe altar înaintea Domnului. Se junghie vițelul înaintea Domnului în partea de miază noapte a altarului, să-l taie bucăți, să spele toate măruntaiele și picioarele. Asta era datoria închinătorului. Ce făcea preotul între timp? În momentul în care jertfa era junghiată, lua sângele și îl stropea de jur împrejurul altarului, care este la ușa cortului întâlnirii, făcea foc pe altar, punea lemnele, așeza bucățile pe altar și le ardea toate înaintea Domnului, dacă era o ardere de tot. După ce totul era terminat, închinătorul sufla ușurat, și pleca ca să iertat de toate păcatele. Problema este că sângele taurilor și țapilor nu pot șterge păcatele. Când eram copii și scriam cu creionul, aveam și o radieră. Și dacă cumva greșeam, luam radierea și ștergeam ce am scris. Și rămânea foaia aproape curată, aproape curată. Jertfa nici măcar asta nu poate să facă. Păcatele erau luate de pe mine, Beniamine Benelia, care mergeam să jertfesc,
și se adunau înaintea lui Dumnezeu, încărcându-L pe Dumnezeu cu vinovăție. Dacă păcatele nu erau șterse, ele erau doar trecute cu vederea. Ori un Dumnezeu drept, care a spus că plata păcatului este moartea, nu poate trece păcatele cu vederea, fără ca să se încarce El însuși cu vinovăție. De ce era ștergerea păcatelor o problemă vitală? Aș aduce trei lucruri în dimineața asta înaintea noastră. În primul rând, pentru ca dreptatea lui Dumnezeu să fie dovedită, proclamată, apărată. Cu alte cuvinte, problema mântuirii îl vizează în primul rând pe Dumnezeu. Știți de ce? Din pricina faptului că până la venirea lui Hristos, îngerul spune astăzi în cetatea lui David. Dar ce a fost până astăzi? Au fost secole, milenii de istorie în care Dumnezeu a trecut păcatele cu vederea. Ori, un Dumnezeu drept făcând lucrul acesta s-a încărcat El însuși cu vinovăție. Iar atunci când e vorba de mântuire, iată, primul care este judecat este Dumnezeu. Ne spune Pavel, tu să ești neprihănit când vei fi judecat. În al doilea rând, păcatele trebuiau șterse pentru ca diavolul să fie dezbrăcat de puterea lui legală și reală asupra ta și asupra mea. Câte vreme diavolul are putere legală, el are și putere reală asupra mea și ne ține în robie. Și în al treilea rând, pentru ca noi să fim eliberați din robia păcatului, din robia diavolului și robia fricii. Spuneam că trecerea cu vederea păcatelor îl încărca pe Dumnezeu cu vinovăție. Care a fost problema lui Dumnezeu? De ce a așteptat milenii un mântuitor? Daniel îl numește cel îmbătrânit de zile și îmi place să cred că a îmbătrânit de zile, deși Dumnezeu este înainte, în afara timpului și spațiului, așteptând seara de Crăciun și apoi momentul junghierii fiului său pe cruce. Problema lui Dumnezeu era cum să șteargă cazierul meu, cum să zică în fața cerului și în fața universului întreg, Beniamin Fărăgău, nevinovat, curat, bun să intre în cer, fără ca prin aceasta el însuși să se învinovățească. Cu alte cuvinte, era nevoie pentru omenire de un mântuitor care să dovedească dreptatea, neprihănirea lui Dumnezeu în timp ce ne socotește pe noi neprihăniți. În Roman, capitolul 3, versetele 25-26, tocmai lucrul acesta este proclamat pe el, pe Domnul Iisus Hristos, pentru patul fiu al lui Dumnezeu. Dumnezeu l-a rânduit mai dinainte să fie prin credința în sângele lui o jertfă de ispășire ca să-și arate neprihănirea lui, căci trecuse cu vederea păcatele dinainte în vremea îndelungii lui răbdări. Pentru că în vremea de acum să-și arate neprihănirea lui în așa fel, încât să fie neprihănit, Dumnezeu să fie neprihănit, nevinovat, să rămână drept, și să socotească totuși neprihănit pe cel ce crede în Iisus Hristos. Dragii mei, din pricina aceasta, autorul Evreilor, în capitolul 10, versetul 5, continuă, de aceea, când intră în lume, și ăsta este momentul pe care îl sărbătorim, nașterea Domnului Iisus, întruparea Fiului Dumnezeu, când intră în lume, El zice, tu n-ai voit nici jertfe, nici prinoase, mi-ai pregătit un trup. N-ai primit nici arder de tot, nici jertfe pentru păcat. Atunci am zis, iată-mă, în sulul cărții este scris despre mine, vin să fac voia ta, Dumnezeule. După ce a zis întâi, tu n-ai voie și n-ai primit nici jertfe, nici prinoase, nici arder de tot, nici jertfe pentru păcat, lucruri aduse toate după lege. Apoi zice, iată-mă, vin să fac voia ta, Dumnezeule. El desfințează astfel pe cele din tâi ca să pună în loc pe a doua. El desfințează astfel pe cele din tâi ca să pună în loc pe a doua. Prin această voie am fost sfințiți noi și anume prin jertfirea trupului, asta e sărbătoarea noastră, întruparea lui Dumnezeu. Dumnezeu a luat un trup ca al tău, ca al meu, ca să moară în locul tău și în locul meu și în felul acesta să ne aducă mântuirea prin jertfirea trupului lui Iisus Hristos odată pentru totdeauna. Și pe când orice preot face slujbe în fiecare zi și aduce de multe ori aceleași jertfe care niciodată nu pot șterge păcatele,
El, dimpotrivă, după ce a adus o singură jertfă pentru păcate, s-a așezat pentru totdeauna la dreapta lui Dumnezeu și așteaptă ca toți vrăjmașii lui să fie făcuți așternut al picioarelor lui. El a venit ca mântuitor. Dar dacă nu-l primești astăzi, îl vei vedea ca judecător și vrăjmașii lui vor fi făcuți așternut al picioarelor lui. Și versetul 14 continuă, căci printr-o singură jertfă El a făcut desăvârșiți pentru totdeauna pe cei ce sunt sfințiți, pe cei care stau în procesul sfințirii, ca Duhul lui Dumnezeu să-și termine lucrarea în el. Iar capitolul 9, versetul 13 continuă, căci dacă sângele taurilor și al țapilor și cenușa unei vaci stropită peste cei întinați îi sfințește și le aduce curățirea trupului, cu cât mai mult sângele lui Hristos, care prin Duhul cel veșnic s-a adus pe sine însuși ca jertfă fără pată lui Dumnezeu, vă va curăți cugetul vostru de faptele moarte ca să slujiți Dumnezeului celui viu. Deci era absolut necesar ca păcatele să fie șterse? În primul rând, ca Dumnezeu să poată ridica capul și nimeni să nu-L poată acuza că te mântuiește pe ochi frumoși. De aceea, dragii mei, eu nu cred în predestinare. Nu cred că Dumnezeu poate să treacă printre rânduri și să spună, pentru că ai ochi albaștri, ești mântuit, pentru că ai ochi căprui, nu. Pentru că Dumnezeu. Nu. El nu poate face lucrul acesta. În primul rând, mântuirea îl vizează pe El. El trebuie să rămână neprihănit în timp ce te socotește, mă socotește neprihănit. Dar în al doilea rând, păcatele trebuiau șterse. Șterse. Trebuia să dispară. Știți de ce? Ca diavolul să fie dezbrăcat de puterea lui legală și deci reală asupra ta și asupra mea. Dacă veți fi curioși între Crăciun și Anul Nou să citiți doar primele capitole din cartea lui Iov, veți vedea că fiii lui Dumnezeu erau adunați în prezența lui Dumnezeu și la un moment dat cineva dă din coate, împinge pe toată lumea deoparte și merge până lângă tronul lui Dumnezeu și pune un cot pe tronul lui Dumnezeu. Și Dumnezeu intră în vorbă cu el. Ai văzut pe robul meu Iov? Nu este niciun om neprihănit ca el. Iar diavolul, ca să-l audă tot cerul, a zis, Iov, dă-l pe mâna mea. Sunt încredințat că te va blestema în față. Ce-i dădea dreptul să intre în prezența lui Dumnezeu? Faptul că păcatele nu erau șterse. De la Abel începând, păcatele întregii omenire erau acolo. El putea merge la fișierele cerului și zică, Moise? Stai să spun cine-i Moise. Avram? Mincinosul, fricosul. Hai să-ți vorbesc un pic despre el. Avea dreptul acesta, dragii mei. Pentru că păcatele țineau de domeniile lui. De aceea păcatele trebuiau rezolvate, trebuiau șterse, pentru că el să fie dezbrăcat de puterea lui. Scriptura spune, boldul morții este păcatul, puterea păcatului este legea. Până când legea lui Dumnezeu nu este împlinită printr-o jertfă desăvârșită, până atunci diavolul, dragii mei, avea libertatea să intre în prezența lui Dumnezeu, să acuze până și pe Iov, cel mai neprihănit om de pe pământ. În Evrei, capitolul 2, versetul 14, autorul ne spune, astfel dar, deoarece copiii sunt părtași sângelui și cărnii, tot așa și el însuși a fost deopotrivă părtaș la ele. Cu alte cuvinte, pruncul născut în iesle nu-i de cauciuc, nu-i de spumă, nu este un prunc eteric, este un prunc ca pruncul tău și pruncul meu, așa cum ai fost tu și cum am fost eu. Este un om adevărat din om adevărat, rămânând Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat. Deci, deoarece copiii sunt părtași sângelui și cărnii, tot așa și el s-a făcut deopotrivă părtaș la ele pentru ca prin moarte să nimicească pe cel ce are puterea morții, adică pe diavolul. Prin moarte să nimicească pe cel ce are puterea morții, adică pe diavolul. În Coloseni, capitolul 2, versetul 15, ni se spune că el, pruncul devenit om, și-a așezat pe cruce în locul nostru, a dezbrăcat domniile și stăpânirile și le-a făcut de ocară înaintea lumii după ce a ieșit biruitor asupra lor pe cruce. De ce a trebuit să se întrupeze Fiul lui Dumnezeu? Ca să șteargă păcatele. Dar de ce era nevoie să șteargă păcatele? În primul rând pentru ca dreptatea lui Dumnezeu să fie afirmată înaintea întregului univers. În al doilea rând pentru ca diavolul să fie dezbrăcat de puterea lui legală și deci reală asupra fiilor oamenilor. Și în al treilea rând pentru ca tu și cu mine să putem ridica capul sus.
Era nevoie de o mântuire în care Dumnezeu să ridice capul sus și eu să ridic capul sus. Cu alte cuvinte, Dumnezeu pe nimeni nu poate mântui pe ușa din dos a cerului. Cel care va lua biletele la intrarea în cer va fi diavolul, spunea odată cineva. De ce? Pentru că nimic întinat și spurcat nu va intra acolo. Dar pentru că Domnul Iisus s-a născut într-o zi ca aceasta, dragii mei, a devenit om ca tine și ca mine, El nu doar că a împăcat și a proclamat dreptatea lui Dumnezeu și a nimicit pe diavolul, ci m-a eliberat pe mine și pe tine din robie și din frică. Astfel, dar, deoarece copiii sunt părtași sângelui și cărnii, tot așa și El însuși a fost deopotrivă părtaș la ele, pentru ca prin moarte să nimicească pe cel ce are puterea morții și să izbăvească pe toți acei care prin frica morții erau supuși robiei toată viața lor. Căci negreșit, nu în ajutorul îngerilor vine El, ci în ajutorul seminței lui Avram. Prin urmare, a trebuit să se asemene fraților săi în toate lucrurile, ca să poată fi, în ce privește legăturile cu Dumnezeu, un mare preot milos și vrednic de încredere să facă ispășire pentru păcatele norodului. Pentru păcatele norodului. Ce să facem de Crăciun cu toate acestea? Pe când erau ei acolo, în Betlehem, s-a împlinit vremea când trebuia să nască Maria. Și a născut pe fiul ei, cel întâi născut, l-a înfășat în scutece, l-a culcat într-o iesle, pentru că în casa de poposire nu era loc pentru ei. Au venit magii. Cu ce au avut? Strâmțoși, obosiți, cum ei în brațe, să vadă pruncul. Cine nu se bucură să vadă pruncul? Noi avem foarte mulți prunci în biserică și foarte multe binecuvântări și mai urmează câteva, cred eu, și eu abia aștept să iau în brațe. Crăciunul cam așa îl vedem. Cum să nu te bucuri de un prunc, de frumusețea lui, de inocența lui, de dependența lui totală? Cred că asta ne bucură cel mai mult, când copiii stau atârnați de noi, dependența lui totală de părinți. Ne vine să luăm în brațe sau dacă ne este jenă, ca să nu transmite microbii, acum suntem prea sofisticați, cel puțin să-l atingem, să-l mângâiem, să punem mâna pe el, V-ați gândit vreodată, copilul din iesle este cu totul diferit de toți ceilalți prunci din univers? Nu că nu seamănă cu ei, că nu-i din carne și sânge, cum suntem noi sau ceilalți copii, dar el a venit în lume cu un alt scop. Și dacă lucrul acesta ar fi limpede în mintea noastră, când ne-am apropiat de iesle, am tresei și am înlemni în fața ei. Nu pentru că pruncul nu te îndeamnă să pui mâna pe el să-l mângâie, ci pentru că ți-ai aduce aminte de cuvintele lui Ioan Botezătorul, uitându-te la pruncul acela, iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Spuneți-mi, dacă am fi convinși de această realitate, cum am privit spre pruncul din iesle? Cred că n-am putea privi altfel decât cum privea israelitul spre jertfa cu care venea la templu. Domnul a chemat pe Moise și a vorbit din cortul întâlnirii și i-a zis, vorbește copiilor lui Israel și spune-le, când cineva dintre voi va aduce un dar Domnului, să-l aducă din cireadă sau din turmă. Dacă darul lui va fi o ardere de tot din cireadă, să-l aducă în de parte bărbătească, fără cusur, la ușa cortului întâlnirii, înaintea Domnului, ca să fie plăcut Domnului. Închideți-vă ochii, imaginați-vă ieslea și pruncul. Trebuie să fi fost frumos. Deosebit de frumos. Era întrupatul fiului lui Dumnezeu. Și aproape involuntar ai fi întins mâna să-l atingi. Și tu cred că Maria nu te-ar fi lăsat să o faci. Dar atunci când l-ai fi atins, te-ai fi adus aminte de textul din Levitic. Să-și pună mâna pe capul și va fi primit de Domnul să facă ispășire pentru el.
ce ochi aș privi pruncul din iestle dacă aș fi convins că într-o zi, când eu ar fi trebuit să fiu dus la răstignire, m-ar fi dat la o parte și s-ar fi așezat pe cruce în locul meu? Și spuneți-mi ce ar adăuga la toate acestea, la sentimentele din inima mea, să fiu absolut convins că El nu este un alt păcătos ca mine, ci este întrupatul Fiu al lui Dumnezeu. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un Mântuitor care este Hristos Domnul. Câte adevăruri sunt adunate în acest singur verset. Dacă așa cum ne îndemna Timi, cunoaștem planurile lui Dumnezeu și de ce trebuia să se întâmple lucrul acesta. Dar n-aș vrea să vă las să plecați acasă fără să vă întreb câți dintre noi putem spune în adâncul sufletului nostru, nu de ochii lumii și nu ca să înșirăm vorbe, aș vrea să schimb doar un singur cuvânt din text. În loc de vi s-a născut, îngerul vorbește, acum stau și îngân cântarea îngerului în inima mea. Astăzi în cetatea lui David mi s-a născut un Mântuitor. Dar nu doar mi s-a născut un Mântuitor care mă va mântui cândva, ci unul care m-a mântuit deja. Sau dacă n-a făcut-o pentru că n-ai avut timp de El, poate că ai fost prea ocupat cu cojile sărbătorii și n-ai avut vreme de miezul ei, acum este momentul. Dragii mei, lucrarea Domnului Iisus este terminată. Crăciunul și Paștele sunt adunate la oaltă cu înălțare, cu tot, dragii mei. Acum așteptăm revenirea Domnului Iisus Hristos și ea bate la ușă. Și dacă El nu este Mântuitorul tău, știți ce a spus textul că l-am citit? A fost înălțat la cer și așteaptă ca vrăjmașii Lui să fie făcuți așternut al picioarelor Lui. Omul este dat să moară o singură dată. După aceea vine judecata. Și la judecata aceea, Dumnezeu va da viața veșnică doar pe merit. Pe meritele tale n-are cum să o dea, pentru că ești un păcătos și ai cazier. Pe meritele Lui, și dacă ești mireasa Lui, o primești împreună cu El. Tot ce este a Lui împarte cu tine. Mă gândeam ce extraordinară ocazie de a avea cazierul șters. Uitați-vă la oamenii care de multe ori involuntar sau fără să vrea, au făcut câte ceva și au un cazier și oriunde se duc, poartă pecetea aceasta cu ei. Ar da oricât din lume să poată fi șters lucrul acesta, se poate sta capul sus, nevinovați. Dar oamenii mă pot judeca cum vor ei, treaba lor. Imaginați-vă cum îi să ai cazierul șters înaintea lui Dumnezeu. Asta înseamnă să fii născut din nou. Când vine un prunc într-o familie, nimeni nu i-ar pune în cârcă niciun fel de păcate. Decât că mai plânge noaptea din când în când, dar noi trecem cu vederea lucrul acesta și așteptăm să crească mari. Asta înseamnă născut din nou. Asta înseamnă Crăciunul. Asta înseamnă că astăzi în cetatea lui David mi s-a născut un Mântuitor. Veniți să ne plecăm capul, să mulțumim Domnului. Doamne, când vom ajunge să pricepem taina aceasta pe care o cântăm, de care ne bucurăm, pentru care ne împodobim casa, pentru care colindăm, să pătrundem adâncurile ei, să pricepem lucrurile așa cum le-ai gândit tu în planul tău ceresc. Tu ai alcătuit un plan în tine însuși și l-ai adus la îndeplinire și într-o noapte de Crăciun. Lucrul acesta s-a materializat într-un prunc și apoi într-o jertfă, pentru ca oricare dintre noi să avem intrare slobodă, liberă în locul preasfânt, pe calea cea nouă și vie, pe care ne-a deschis-o El prin perdeaua dinăuntru, adică trupul Său, frânt pe lemn. Te slăvim, Doamne drag!
și îți mulțumim. Amin.